Astăzi, 11 august 2024. Am fost la Biserica Victory, eu, Diana și Melissa și Gloria. Și, ok, să notez ca să-mi țin și eu minte pe viitor ce s-a întâmplat. Deci, practic, la prima chemare în care au spus, prima chemare pentru rugăciune, am ieșit eu primul și le-am zis la Diana și la copii să vină ulterior. S-a rugat pastorul Sebi pentru mine și el a spus așa: eram într-o groapă din care nu puteam să scap, dar a văzut cum un înger a trimis ca un fel de cârlig, un lanț, și m-a ridicat din acea groapă. Și după aceea, un car alb m-a așteptat, iar eu am urcat în carul acela alb și m-a dus între nori, in the glory. După aceea am revenit jos și am suflat. Nu mai sunt sigur dacă eu am suflat, dar am reținut suflat. Și norii care erau acolo au început să se disipeze. Adică norii care au fost peste viața noastră între 2020 și 2024 au început să se disipeze. Acel atac brutal al satanei a început să se decimeze, să se ducă. Și exact ce mi-a arătat Domnul cu o lună, două în urmă, la Rusia și cu Germania, în care Germania avea the upper hand și nu arătau bine. Și după aia Rusia had the upper hand și lucrurile was turning. The tide was turning. Asta, the tide was turning. Și exact ce am avut eu a fost confirmată de Dumnezeu prin pastorul Sebi la prima rugăciune. După aceea a spus că eu am fost chemat în lucrarea Domnului, dar au fost împotriviri și oameni care n-au permis acest lucru. Dar acum Dumnezeu a făcut loc și a înlăturat ca eu acum să fie ușa deschisă pentru lucrare. Exact ce s-a întâmplat în regiunea Murcia. Deci asta a fost de lucrare. După aia, când a spus să roage pentru Melissa și Gloria, au uns copiii, nu mai știu dacă pe Gloria și pe Melissa sau le-au uns, și după aia el s-a dus direct la Diana, ca mamă peste copii, și s-a rugat peste ea și a rupt orice duh și lanț de vrăjitorie, de care el nu știa. Și s-au rugat și au zis gata, este rezolvat. După aceea, la final au spus cine vrea să fie umplut de puterea lui Dumnezeu. Am ieșit afară spre final. Și a zis așa: slujitor al lui Dumnezeu. Exact cum mi-a zis el. Mi-a zis slujitor al lui Dumnezeu. Slujitor al lui Dumnezeu. Ceea ce am zis și lui Diana cu 2 zile înainte, că partea care am văzut-o în 2008 când vedeam la Lakewood Church cum they would minister și ceva mă atrăgea în ecran, după 15 ani got manifested. Și am ajuns să fiu un lucrător al lui Dumnezeu. Și exact lucrul ăsta a zis, slujitor al lui Dumnezeu. Și a zis așa, a zis că puterea Duhului Sfânt cade peste mine, a zis că focul Duhului Sfânt să înlăture orice rămășiță de boală din trup și a zis, ce am mai zis? Am mai zis că îl vede pe Domnul Iisus cum se uită în ochii tăi și un foc iese din ochii lui și intră în tine. Focul lui și puterea lui intră în tine. Și a spus, ești plin. You are full slujitor al lui Dumnezeu.